Ce faci? Dați-mi 2 lei? Când? Acum. 50, dai? Ha? 50. Îmi dai? Ce faci, mă? Nu mai zic nimic. Ce zici, bă, boșule? Bă, boșule. Cine te bărbirește pe tine? Mămica! Cine, mă? Mămica! Păi tactul? Deci cu ea muncă. A venit de la pușcărie? Da. Când? Acum! Dar ce ai făcut? Te-ai ars la sprinceri? M-a dus un telefon! Băi! Ce-ai făcut? Te-ai ars la sprinceri? M-a dus un telefon! Păi ce-ai făcut? M-a dat pe scenă, mă aș. Te-ai ras la sprinceri? M-a dus un telefon? Când? De care? Când? De care? Cu cameră. De care cameră? Cu dăști. Mă duci? Când? De Paști. Cum te cheamă? Fan. Fan. Deci găi, termina găi, de bucata! Ce zici, băi? Te dracu și mai zici nimic, am așteptat și te bău. Te-ai spărat, mă? Da. De ce? Da, îmi dați tu un leu? N-am. Îmi dați tu un leu? Sau 5.000. 5.000 și tu un leu. Găi, de bucata! Vrea, mă, ăștia găini aici? Da. Cine? Vasilica, o vupea. Unde? E acasă. Hai că uite, ne cheam. Îmi dați-mi 2 lei? Da. Ha? Da, ține telefonul. Îi dă bosul cu 2. Dar ține tu banii. Și tu da 5.000. Dați-mi banii la băiatul de ta plânge. Nu mai avem, bă. Băi! 5.000? Ce mă rău, mă, la cap. N-are, mă, n-are. Numai ce Pa, boș. Paboș. Ce să mănânci? Mâncă-te-ți găita ta. Și matina. A? Pa, băi! Pa! Găi!